la moartea tatălui meu. Deci la moartea tatălui meu. La moartea tatălui meu, după duh, nu după tine verbină, n-au cântat nici timpane, nici clopotul n-a bătut în dungă prea mult. N-au jeluit nici bocitoare, nici n-a țipat clarinetul, tânguindu-i în urmă funebrele marșuri la moartea tatălui meu. Dar am văzut tot. La moartea tatălui meu, după duh, nu după tine vermină, am văzut bărbați câți munții scâncind în bărbii, ridicând frunți semețite, cerând socoteală stihii. Am văzut pruncii foindu-se în cârpe, spunând nu știu ce, gângurind, bolborosind într-o limbă necunoscută, cuvinte senile, ecolalii. Și am văzut lucruri de fete, fecioare, flăcăi ca fragi pădure am văzut, a plecat fără sine peste crucea plăpândă, în mâna cea dreaptă arătând spre tării. Și am văzut pe unii surâzând nu știu cum. Eram și eu printre ei. De parcă moartea n-ar fi fost moarte de plină, ci znoave de basme cu smei. Și am văzut heruvimi, coborând cete, eterici ca cerul la miezi erau, ce fâlfâială de bună de aric, ciudate năframe pe brațe purtau. Am mai văzut duhuri nenumărate și arhanghel cu spadă de foc am văzut. Unii duceau cu umblă de vase, alți un de lemnuri de floare de soc. Și arhei am văzut, serafim cu limbul arzând, străfulgerând rălțimi nevăzute, rostogolind lumina din cer pe pământ. Și tronul, și putere, și îngeri cu coneați am văzut, și un fel de păsări măestre cu un picior printre loc. Și un alt fel de înger, un nume prea puțin cunoscut, purtând aceștia din urmă, clodire cu smirnă, odăști și pete tămâi, iar alții cei mai durri, lumânări purpurii. La moartea tatălui meu, la moartea tatălui meu, după duh, în lumină, la moartea tatălui meu, al meu. Mulțumim frumos, domnul Mihai Băunescu, pentru poezia transmisă și rostită, cât și pentru emoțiile vădite și transmise.